Salutare și bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Fortnite, sezonul 2, Chapter 2. Yes, mi-am cumpărat un nou cont, am uitat să-mi schimb numele și nu știu de ce nu pot să-mi schimb numele. Da? Ok, deci aici am skinurile noi, ăsta e skinul bine, cam toate sunt preferate, în fine. Și asta e fine și asta îmi place. Toate îmi plac. Și Ghoul Trooper-ul e fine. Și asta și asta și asta. Cam astea sunt mare. Asta e mișto. Așa, am pickaxe-uri, o grămadă. Deci n-am niciun ghiozdan, efectiv, glumeam. Am o grămadă, glidere, o grămadă și umbrele, ca de obicei. Și emote-uri și căcaturi de astea. Și cum toți suntem în vacanță, pentru că coronavirus, da, în acest fapt încercăm să postăm mai mult. Deci toate școlile efectiv sunt închise și noi stăm acasă și e ciudat, da? În fine. Să vă arăt ce este pe shop. Ok, deci este, deci e atâta de fain skin-ul ăsta. Aș băga V-Bucks, dar nu știu ce să zic. Ăsta nu-mi place deloc, e oribil. Deci asta, skin-ul ăsta chiar nu-mi place. Ăsta e mișto. Mi l-aș lua. Battle Pass nu-mi place absolut deloc, de nicio culoare, pentru că arată oribil. Trebuie să-mi schimb numele neapărat. Ok, și hai să intrăm pe duos, după aia pe solo. Ia, doamne. Să vă arăt aici. Aș vrea să cumpăr oferta asta. Odată cred că mai am cumpărat așa ofertă de pe contul vechi. Dar nu mai știu pentru ce. Pentru... habar n-am. Ok, în sfârșit suntem în loading. Screen și loading și prostii de astea. Și nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like în număr cât mai mare. Pentru că la 10 abonați voi face cel mai mișto lucruri, voi face 3 episoade de Fortnite, 2 de Roblox și 1 de Adopt Me, care e tot Roblox, dar în fine. Ok, ne-a dat aici. Mergem în mijloc pentru că acolo sunt cel mai bune arme și știu să merg în mijloc pentru că mă descurc. Hai să luăm și noi un pistol de ăsta amărât și să tragem în adversarii ăștia defaults. Urăsc defaults, nu știu cum să vă zic. Uitați-l pe Marshmallow. What? N-am avut skin-ul ăsta, am vrut să mi-l cumpăr, dar nu mai am apucat. O fost pe shop, am văzut. Da, au trecut de mult chestiile alea. Eu nu mă duc acolo, eu mă duc în mijloc, pentru că eu vreau să mă duc în mijloc. Că de obicei aici sunt o grămadă de chestii, adică gen arme bune, minigun-uri și chestii de astea. Ok, și sunt o grămadă, dar o grămadă de playeri. În mijloc, cred că vine aproape tot serverul. Suntem câți... nu 99, scădem noi, gen noi, 97. Doamne, 97, știu că scrie 99, dar fără noi suntem 97. Ok, am aterizat, nu, aterizat înăuntru? Ok, aici sunt numai bandaje, nici nu are rost. Sincer, trebuia să iau bandajele, ce să le iau. Ok, să nu mor, mă duc să iau acest minunat, cum se numeam? Shotgun, perfect. Am un pic, să pun undeva ăsta, că ăsta mă disperă. Nu știu unde să le pun, sincer, acum. O să-l pun aici, sper că să nu mă încurci. Mai am filmat de 2 ori. Am făcut și un Victory Royal. Un Victory, cum îmi place mie să zic. N-am arme bune, sincer, absolut deloc. Ai de pui mei. O să mor, îmi pare rău că nu v-am oferit această... Du-te de aici, default-ule, pentru că eu zic la aceste skin-uri că default. Dar, în orice caz, dacă ar veni asta să mă salveze, ar fi cel mai fericit. Dar, nu,
știu să joc foarte bine Fortnite. Um, a fost omorât. Ok. Am să dau ready up pentru că, din păcate, minunatul nostru coechipier a fost omorât. Cum și eu am fost, pentru că a fost foarte proastă chestia asta și sincer m-am enervat și sper că microfonul gen se aude ok, pentru că am avut ceva probleme cu microfonul, mijloc am stricat și acum na, mi-am cumpărat altul. Dar nu contează chestia asta, așa, am microfonul dezactivat pe Fortnite că nu prea, gen, uneori mai îl activez. Ok, deci, sunt o grămadă de chestii noi pe Fortnite, Battle Pass-ul o să vi-l arăt. Dar, da, și-am uitat să mă scuz. Scuzați-mă că n-am postat de mult la școala și chestii și teme și o grămadă în mijloc. Bă, dar eu nimeresc numai cu defaults. Așa de întrebare. Haideți să le arătăm un minunat dans. Uite default-ul, ce te uiți? Așa. Vreau să mă omoare. Ok, în mijloc, el sper că va ateriza în mijloc, nu? Că e cam nașpa dacă nu aterizează în mijloc, pentru că eu ce mă enervează când sare. Bine, și acolo am putea să mergem că este loot bun acolo, dar vom merge în mijloc, că și acolo este loot bun, ce să vezi. Pun microfonul mai așa, sper că nu se aude nașpa. ASMR. Ok, sper că nu se aude foarte nașpa, gen cum... Ok, nu contează, gen cum fac, sau cum fac așa, știi? Sau cum respir, gen. Pentru că este o problemă. Mergem prima dată să ne costumăm, ca de obicei, pentru că ne place să ne costumăm. Ok, vom merge rapid, urgent, să ne deghizăm sau să ne costumăm, cum vreți voi să zicem. Ok, ne putem costuma și aici, unde e mai rapid și unde sunt mai mulți. Încă nu a aterizat toți. Și deja văd pe cineva și eu nu am arme deloc și am să fug, o să trag ca de obicei. O lamă. Nu-i lamă, nu. M-am speriat. Eu odată n-am filmat. Am vrut să filmez un episod și am găsit o lamă. Nu știu, undeva pe acolo aruncată. Ca de obicei. Că desigur, lamă. Bine, lamele arată mișto pe Fortnite. Și nu e tu înaintea mea default-ule. Vedeți cum vor să se costumeze default-ii? Hai că distrug asta. Dacă mă enervez. Du-te de aici. Așa, perfect. Gata, suntem ghost. Și nu prea e bine că n-am arme. Ar trebui să cer armă. O armă. Atâta. Nu cred că înțelege ce am vrut să zic. Da, te mâncai cu ăștia. Nu ai cum să joci. Așa playeri. Doamne ferește. Câți pași, Doamne. Ne băgăm. Regret. Nu. 700 ca. Nu să mor pentru că sunt destul de deștept. Știu să mă costumez. Ei. Să venim aici. Ok, am să sparg. Dă-te. Ok, Gucci. Vine melodia lui Abi efectiv în cap acum. Nu știu de ce, dar na. Fier. Ok, plasăm acolo fierul. Nu merge. Trebuie neapărat să le omor, gen. Gen, nu cred că-s fac nu-ți fac nimic. Mă duc să deschid safe-ul. Trebuie să ai cardul ăla. Da, 100% trebuie să-l ai și eu nu l-am. Firar. Trebuie să mă duc să omor. Unde ăsta? Unde îi? Trebuie o chestie de aia.
Cum a murit ăsta? Că eu sincer mă mir. Aoleu. Ha! Uh, uh, ok, n-am să zic nimic. Ok, asta a fost foarte ciudat. Am fost bătut de niște nubi. Efectiv, nu pot să cred. Acum ne vom, efectiv, ne vom îmbrăca altfel pentru că poate costumația asta nu este absolut potrivită pentru duos. Pentru că da. Mă vinează microfonul ăsta. Aolea. Ok. Bum, bum, bum. Dacă am începe mai rapid, ar fi perfect, dar din păcate nu începe și e cam greu. Haide, că în lobby trebuie să mergem. Adică, na. Ce să faci? Ar fi mișto, gen, pe Fortnite, să se bage... nu. Ok, hai că ne băgăm... Ce skin să ne punem? Ăsta mi-l pun. Pare rău, dar ăsta va avea de suferit. Ok. Nu, clar, nu știu ce să-mi pun. Ăsta, hai că ăsta e ok. Ăsta este cel mai ok. Hai că ăsta este chiar bun. Ok, după aia jucam cu Ghoul Trooper-ul. Mini-X. Și ăsta e mișto. Cam toate skin-urile sunt mișto. Filmăm deja de 12 minute și încă totuși n-am câștigat nimic și cum ar trebui să mergem lângă mijloc, gen tot acolo pe undeva, dar nu în mijloc. Și sezonul ăsta e vorba despre spioni, știți? E mișto. Să vedem cam cât este ora. Ok, eu odată vreau să filmez la 11 noaptea, pe la vreo 12 și ceva, dar după aia m-am plictisit și n-am avut chef, sincer, atunci să filmez, dar după aia am filmat. Dar mă strânge aici microfonul ăsta, gen căștile, mi s așa și microfonul mi încască și vine ceva de genul, nu știu cum să vă explic, dar vine lângă gură și apasă aici. Deja ne-o băgat, no? Stai, așa, acolo mergem. Și nu fac bine. Nu. Tot în mijloc mergem. Iar cu default. Eu nu mai vreau cu default, sincer. Uite-te unde a aterizat ăla. Doamne ferește. Default știa. Ok, aterizăm aici. A trebuit neapărat el să aterizeze acolo, vai, Doamne. Dar se potrivește skin-ul ăsta cu gen glider-ul. E mișto. Haide. Aici nu prea de obicei, nu prea sunt... Wow, atâta de mult. What? Cum a ajuns atâta de repede asta aici? Ok, nu am să zic nimic. Ok, haide să luăm de aici. Sper să nu mă urmărească default-ul, să-mi ia toate armele, cum fac toți defaults. Bine, nu chiar toți, dar mai sunt defaults care fac așa și mă enervează, sincer, dar na. Ok, haide, că deja... Hai să bem niște mini-uri. Uai, Doamne, cum bea mini-urile astea, zici că e apă plată. Ok, nu mai putem să bem. Mergem rapid, pe aici. Mai avem. Vai, deci, țin minte că mai aveam ceva. Medkit. Ok, zona e departe. O să iau ăla, că e oribil și totuși nici chiar așa. Vom sparge în jos și după aia vom merge, uite acolo.
Ce am văzut acolo? Un mini, n-avem nevoie de minuri deocamdată. Ei, ce-a căzut de aici? Un shotgun? Perfect. Ok, putem să mergem de aici. Mai plutăm, mai are rost. Că nici nu știu dacă mai are rost. N-am aterizat undeva unde este foarte multă lume, adică să se înțeleagă. Mergem aici. Nu. Fix aici. Acolo vreau să mergem. Mergem destul de repede. Nu cred că o să pățim nimic efectiv. Nu prea se potrivește gen pickaxe-ul, mini-axe-ul. Nu se potrivește cu skin-ul ăsta, dar cu Ghoul Trooper-ul merge perfect. Deci 100% perfect se potrivește cu Ghoul Trooper-ul. Mai jucăm un match tot cu Ghoul Trooper-ul, adică gen cu Ghoul Trooper-ul și după aia cam atâta. Da. Dar hai că poate facem victorii. Cred că într-un episod am făcut victorii, nu mai știu exact dacă am făcut într-un episod, că nu mai știu. Că am destul de multe episoade, dar nu chiar foarte multe cu Fortnite, dar ce doamne se întâmplă cu acest telefon? Să mergem aici. Știm că într-o mașină, nu, am să fac chestia asta minunată. Da, exact. Aici știu. Wow, deci cineva a fost aici. Nu este problemă, mergem de aici. What? Ok. Văd, nu mai îmi ziceți. Știu. Eu nu știu. Ce se întâmplă cu mine, habar n-am. Deci când filmez Fortnite, nu mă... Hai, deci nu pot să cred. Nu spune. Nu pot să cred. Ok, atâta o să fie. Filmez și cu Ghoul Trooper, nu știu ce s-a întâmplat, deci nu știu ce se întâmplă. Eu când filmez, nu filmez, gen, nu mă joc bine. Dacă nu filmez, fac Victory Royale, fac de toate, dar nu-mi iese când filmez, nu știu de ce. De ce? O să fac într-o zi, cred că și o colecție de Adidas. Probabil mâine o să găsesc eu un cadru perfect prin casă. Dimineața o să fie undeva unde sunt așa expuse flori și arată mai și o să focalizez perfect și o să încerc eu să fac chestii de astea, ca de obicei am idei, toate le scriu în telefon sau în notițe. Oriunde este binevenit, o să fac colecția mea de Adidas. Chiar dacă nu, de obicei nu prea fac colecții de Adidas, dar na. N-am să-l arăt chiar pe toată. Vă dați seama, să arăt câțiva, nu toți, câțiva. Hai să vedem. O să-mi place mișto, destul de mișto. Hai să ne punem o umbrelă. Asta nu... Ceva... Asta e de Crăciun. Bă, n-am nimic care se potrivește cu Ghoul Trooper-ul. Deci, practic, am să mă duc cu umbrela asta din sezonul 9. Hai că nu chiar atât de veche, dacă stai să te gândești. Ok, perfect, apăsăm play și acest... Aoleu, mâine am în program să fac chestia asta și să nu uit. Mi-am scris mâine colecție de Adidas. Aoleu, o grămadă. Și sincer, unii sunt noi, o grămadă. Să vă arăt vreo 6 perechi, 5. După aia încă 5 într-un altul. 3 episoade cred că o să fac. În total să-mi arăt Adidasii care o să arăt mâine. Ioi, o să arate superb. Ar fi una să fac afară, dar nu fac afară pentru că nu merge sonorul bine și
gen sonorul, Doamne ferește, varză, sunt varză. Trebuie să mai mă aranjez cadrul pe aici, o să fie foarte ciudat. Mi s-a rupt trepietul și asta e cam... Uite și asta zice să mergem în mijloc. În sfârșit nu-i default, Doamne, cât vroiam să nu fie default. Asta se joacă pe hartă și nici nu știe când aterizăm. Poate se întreabă, dar ce dracu a aterizat ăsta atâta de repede aici, dar vom ateriza aici. Are level 37. Eu nu mai știu ce level am. Ba da, 22. Așa, contul ăsta este un cont superb. Eu, dar chiar se potrivește umbrela asta. Hai să mergem să ne deghizăm, dar nu prea vreau, că îmi place Ghoul Trooper-ul, dar ne integrăm și noi. Știți că trebuie să te integrezi aici foarte, foarte tare dacă nu vrei să mori. Trebuie să-mi iau un... Ai de pui mei. Hai, ai! Pare rău că nu puteți veni cu mine la fornite. No, scutură-mă că sunt mort și așa. Băi, deci nu-i corect, dar hai mă, serios. Acolo, du-te acolo. Eu... Ce șmecher e skin-ul ăsta, Doamne. Arată superb. Nu știu cum să vă zic, dar arată superb. Haide după mine. Haide. Nu trebuie să te bați cu ăsta, fix acolo. Dacă ești ca handicapatul normal, că se prinde. Yay. Ioi, Doamne, dacă te duci cu capul, îi, Doamne. Hai că mai am 40 de secunde. Acolo, du-te, acolo, nu unde-i. Că eu nici nu știu unde am pus. Am crezut că o distrus aia. Că am crezut. Deci eu mă duc după aia și o mor. Norocul luat. Hai să nu moară totuși. Da, în sfârșit am pe cineva cu care pot să mă joc liniștit. Du-te și acoperă-te, ca să nu mor ca un prost. Cum am murit și eu, că doi m-am dus acolo și am să fug direct acolo ca să mă pot deghiza, să zicem. Fug, Ghoul Trooper. Haide. Ia, trag ăștia în mine, ferească Dumnezeu. Hai, trage și mai tare. Hai că, Doamne ferește. Am uitat să pun aici chestii de astea importante. Că ăsta pe mine nu mă urmărește. Că eu plec la mama dracu. Ok, ne deghizăm rapid, ne ascundem pe aici. Și nu cred că s-o prins. Aici știu că este ceva. Să zic că ăsta e prost, ăsta sparge tot. Uite dacă... Eu ce m-a speriat de asta, Doamne. Ok. Trăt aici, dar... Sincer, nu am arme bune. Deloc. Nu știu dacă știu asta ce e deloc, dar... Hai că mai luăm și mergem acolo să-l omor. Vreau să-l omor pe ăla, sincer, și să iau ăla, pentru că e totuși un minigun și nu-i atât de ușor să-l iei, adică totuși. Ha. Hai, clar. O secundă, ne pare rău, sincer. Yay! Gata. Am uitat să-l... Așa, cum se... Ioi, Doamne! Decât mi-a luat... Ioi!
Nu. Asta e care mă omoră și data trecută, dar de ce? Dar de ce trebuie... Asta tot timpul mă omoră. Cred că are ceva cu mine, nu știu, personal nu o cunosc, dar e o nesimțită. În caz că vede acest videoclip, să știi că ești o nesimțită. Și da, s-o nesimțită. Cu skin oribil. Păi hai după mine, omule. Haide mai repede. Dacă nu vrei să mor. În sfârșit ți-o veni minte la cap. 50 de secunde mai ai. What is this? Asta e bună. Cu tacticalul! Cu tacticalul! Ok, voi filma un clip în care mă văd descurca mult mai bine pe video, pentru că ăsta a fost oribil, sincer. Și na, ce să vă zic, știu că am skin-uri mișto. Ok, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like, iar fără și pa! Și pace!